Forțele americane au distrus mai multe nave ale marinei iraniene pe 10 martie, inclusiv 16 nave de mine în apropierea strâmtorii Hormuz, a anunțat Comandamentul Central al SUA. În imagini distribuite anterior de USCNTCOM, este vizibilă distrugerea mai multor active navale iraniene. Statele din Golf au raportat interceptarea unui nou val de drone și rachete iraniene în zori. Emiratele Arabe Unite au avertizat locuitorii să rămână în locuri sigure, iar Ministerul Apărării din Emiratele Arabe Unite a declarat că sistemele de apărare aeriană răspund amenințărilor cu rachete și drone din partea Iranului. În ultimele ore, Arabia Saudită a anunțat că a interceptat 6 rachete balistice care se îndreptau spre baza aeriană Prince Sultan. Ministerul Apărării a raportat, de asemenea, interceptarea mai multor drone în partea de est a țării. Anterior, ministerul a raportat interceptarea unei rachete balistice care se îndrepta spre câmpul petrolier Sheiba. În plus, sirenele au sunat în Bahrain în această dimineață, iar Ministerul de Interne a îndemnat locuitorii să se îndrepte către cel mai apropiat loc sigur. Anterior, armata iraniană a declarat că desfășoară atacuri multistratificate și susținute asupra bazelor americane și a Israelului. Corpul Gărzilor Revoluționare Islamice, IRGC, din Iran a declarat că a lansat cea mai intensă și puternică operațiune de la începutul războiului. Iranul a declarat că atacul său de peste noapte a inclus lansarea de rachete, inclusiv rachete balistice Khorramshahr cu rază lungă de acțiune, asupra unor ținte din Israel și a unor instalații americane din regiune. Conținutul declarației IRGC: vom continua atacurile noastre direcționate și puternice, iar în acest război ne gândim doar la capitularea completă a inamicului. Războiul se va termina doar atunci când umbra războiului va dispărea de pe țara noastră. Compania petrolieră de stat ADNOC din Abu Dhabi și-a închis rafinăria din Ruwais din cauza unui incendiu provocat de un atac cu dronă iraniană. Decizia de închidere a fost luată după ce a izbucnit un incendiu la una dintre instalațiile complexului, în urma unui atac cu dronă. Anterior, biroul de presă al guvernului Emiratului a relatat că autoritățile din Abu Dhabi intervin în urma incendiului, adăugând că nu au existat victime. Complexul găzduiește instalații ADNOC cu o capacitate de rafinare de până la 922.000 de barili pe zi și servește drept centru pentru industriile de rafinare a petrolului și petrochimie ale Emiratului, inclusiv o capacitate semnificativă pentru producția de substanțe chimice, îngrășăminte și gaze industriale. Potrivit unei surse familiarizate cu situația, rafinăria a fost închisă ca măsură de precauție. Sursa a menționat, de asemenea, că toate celelalte operațiuni din cadrul complexului continuă normal. Președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, a declarat că Ucraina are acum cărțile, datorită armatei și instalațiilor de producție ucrainene lansate după invazia la scară largă a Rusiei. Zelensky a comentat percepția conform căreia SUA s-au îndreptat în mod specific către Ucraina, mai degrabă decât către Franța sau Germania, și că au refuzat și un portavion britanic. Zelensky, răspunzând la o întrebare despre cum se simte în această situație, a spus: bine. Acum,
Acest lucru se datorează soldaților noștri, unor oameni minunați, și numărului mare de produse diverse pe care le-am dezvoltat de la începutul războiului. Acum suntem la un nivel înalt. Americanii ne-au cerut și, bineînțeles, sunt mândru că îi putem ajuta pe partenerii noștri americani. Zelenski a adăugat că Ucraina are cărți pe care nu le-a arătat anterior. Cred că le-am avut și eu acum un an, dar nu le-am arătat. Dar acum toată lumea înțelege că le avem. Da, este adevărat. Potrivit lui Zelenski, pacea este posibilă pentru Ucraina cu condiția ca aliații să fie pregătiți să ofere sprijin și să fie nevoie de pași rapizi în război și să se determine măsura în care aliații sunt pregătiți să sprijine Ucraina și cât de repede este implementat acest sprijin. Cu toții avem nevoie de măsuri rapide. E ca în cazul acelei sirene, când ai rachete și șahizi. Dacă nu iei măsuri rapide pentru a te apăra, vei fi distrus. La fel și cu acest război, la fel și cu Putin. Trebuie oprit. Sunt necesare măsuri rapide. Zelenski a mai declarat că comunitatea internațională nu este pregătită pentru al treilea război mondial. Din punct de vedere tehnic, Europa nu este suficient de pregătită. Doar câteva țări, da, sunt pe drumul cel bun. De exemplu, germanii sunt foarte rapizi, dar asta nu este suficient. Nu este suficient timp pentru a ne pregăti pentru astfel de provocări. Da, țările nordice sunt, de asemenea, foarte avansate din punct de vedere tehnologic. Europa de Nord este pregătită. SUA are cu siguranță o armată foarte puternică, dar trebuie să înțelegem un lucru, cu tot respectul cuvenit armatei americane, dacă vorbim despre un război cu rachete și drone, acesta nu este un război terestru. Nimeni nu are acum experiența cu forțele terestre pe care o avem noi și nu este ceva de care suntem foarte bucuroși că avem această experiență. Au fost multe pierderi umane, nu este vorba de bucurie, este vorba de experiență reală, pentru că Rusia ne-a atacat, dar este vorba despre războiul terestru, iar acestea sunt tehnologii noi foarte periculoase, un război nou, o atitudine nouă față de oameni, de fapt, mă refer și la civili, și de aceea cred că lumea nu este pregătită pentru un război mondial, pentru că un război mondial nu va fi oricum doar despre drone și rachete. Va implica și forțe terestre, ofensive terestre și pierderi de vieți omenești la nivel global. Actualizarea Aksahul-Aipole, regimentul 425 Schela al Ucrainei a confirmat eliberarea orașului Ternove. În Berezove, forțele ucrainene au o control puternic asupra părții de nord a orașului, în timp ce unitățile rusești încă dețin sudul, luptele fiind intense, mai la vest, unitățile ucrainene au împins spre Kalinivske, deși nu este încă clar dacă și-au asigurat o poziție de rezistență durabilă. Cea mai mare evoluție, forțele ucrainene luptă acum în centrul orașului Novohrihorivka, la aproximativ 3 km sud de locul unde se afla anterior frontul. Unii FV și unități de asalt angajează infanteria rusă acolo. Unitățile rusești susțin că au respins atacul cu ceva timp în urmă. Liderul democrat din Senat, Chuck Schumer, a declarat că afirmația lui Trump conform căreia rachetele Tomahawk iraniene au ucis 170 de persoane, inclusiv copii de la o școală de fete, depășește absurditatea. Iranul nu are rachete Tomahawk, Donald Trump. El spune orice îi trece prin minte, indiferent de situație. Ucraina a lovit uzina de semiconductori Kremniel din Bryansk cu 7 rachete Storm Shadow, lovind 5 clădirile NR, 4 și 2 alte unități de producție. Rachetele au zburat prin districtul Pogarsk și Trubchevskei, apropiindu-se dinspre est pentru a evita apărarea aeriană. Statul major general confirmă, forțele ucrainene au lovit uzina de microelectronică Kremniel din Bryansk cu rachete Storm Shadow, fiind raportate cel puțin 5 lovituri. Instalația produce componente semiconductoare utilizate în rachetele rusești Iskander și alte arme de precizie. Ucraina trimite o delegație în regiunea Golfului, inclusiv secretarul NSDC, Rustem Umerov, pentru a discuta despre cooperarea în domeniul securității și apărarea împotriva dronelor, în contextul în care Iranul blochează strâmtoarea Hormuz, a declarat președintele Zelenski. Kievul afirmă că Ucraina are cea mai mare experiență din lume în contracararea atacurilor cu dronă.
Israelul a efectuat atacuri aeriene coordonate asupra centrelor de comandă militară iraniene din Teheran și Tabriz, vizând instalații ale gărzilor revoluționare și ale forțelor de securitate, afirmă forțele de apărare ale Israelului. Mai multe imagini cu atacul cu rachete asupra Bryanskului. Localnicii au raportat peste 10 explozii. Între timp, statul major general a confirmat un atac cu rachete Storm Shadow asupra fabricii de microelectronică Kremniel, care a provocat pagube semnificative instalațiilor de producție. Statul major general confirmă, forțele ucrainene au lovit uzina de microelectronică Kremniel din Bryansk cu rachete Storm Shadow, fiind raportate cel puțin 5 lovituri. Instalația produce componente semiconductoare utilizate în rachetele rusești Iskander și alte arme de precizie. Regimentul 425 Schelia din Ucraina declară că unitățile sale de asalt au spart apărarea rusească din sudul regiunii Dnipropetrovskei, au avansat peste 10 km și au capturat satul Ternove. Lupta a început deja pentru satele mai la sud. Vom publica o hartă detaliată în această seară. Iranul a lansat atacuri cu rachete și dronele Shahd asupra bazei aeriene americane Al Dhafra din Emiratele Arabe Unite, provocând pagube instalației, confirmă imagini din satelit. Dronele forțelor de operațiuni speciale ucrainene au atacat un loc de depozitare, distribuție și aprovizionare cu combustibil din Makiivka. Dronele SEOF au atacat, de asemenea, o stație de război electronic Volna 3 din Donetsk, folosită de forțele rusești pentru a perturba frecvențele de control al dronelor. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!